Pe vremea aceea existau regiunile și aparțineam de regiunea Maramureș. Iar elevii care doreau să meargă la admitere la facultate trebuia să ceară bursă. Bursă de la regiune. Și eu o trebuie să cer de la Maramureș, chiar dacă am terminat liceul la Bălcescu din Cluj. Și am cerut la Maramureș și mi-au aprobat bursă la Institutul de Cultură Fizică. În paranteză spus, trebuia să specific în dosar 3 unități academice. Da, spune mie. Și una era Institutul de Cultură Fizică, al doilea Institutul de Teatru Ile Caragiale București și Filologie Cluj. Și atunci, din astea 3, inspectoratul mi-a ales educația fizică. Eu am încercat să schimb problema, am dus un alt prieten care era tot să chinuia și îl trimiteau la București și el voia să meargă la Cluj și uite așa trebuie să mă duc. Dacă voiam bursă, pentru că situația familiară nu era ceva ieșită din comun ca eu să pot să stau la București pe pensia de 400 de lei a lui tata. Am fost atras de actorie, că am trăit în mediul actoricesc și cunoșteam o seamă de actori de la Teatrul Național din Cluj și plus că făceam figurație la Teatrul Național din Cluj. Plus că jucam într-o piesă pusă în scenă de o actriță de la Cluj, doamna Arghir, și cu care am făcut turneu în județul Cluj. Nota 0 la purtare. Și care la Teatrul Național se juca a 100 nu știu câte ore, într-o distribuție excelentă, cu Giurumia, cu Zighi, cu Nuțescu, Aurelian, decât să-mi aduc aminte acum. Așa, și mi-a plăcut mediul ăsta. Am și dat un examen la Cluj, la teatru, pentru ar fi fost o selecție a celor din județul Cluj pentru institutul, dar la București trebuia să mergi pe urmă. Da, și acolo am fost pe locul 2. Pe locul 1 a fost Olimpia Arghir, era fiica actriței acesteia de care ziceam, de doamna Arghir, cu care am fost colegă de școală. Parcă și de clasă, dar asta mi-amintesc mai puțin, că am stat un an la liceul Barițiu, acolo, unde am fost coleg și cu Horea Demian. Horea Demian fiind basketbolistul de națională care a avut un accident și sala sporturilor îi poartă numele. În Cluj. Și am fost coleg și de echipă cu el, dar numai că el era de 2 metri și vreo 5-10 și eram pipernicit. În programa școlară, printre altele, aveam înot. Aveam și schi și multe alte sporturi, aveam și înot. Și înotul se făcea în anul 2 și 4. Și pe cea mai simpatică figură a fost că în anul 2 eram la București, la Strandul Tineretului și am văzut bazinul gol, bazinul de la sărituri, l-am văzut gol și avea vreo 7-8 metri adâncime, la care te aduceai așa, te uitai așa ca într-un hău, așa. Și
atunci, comandantul de grupă al nostru, sau șeful de grupă, era un coleg de-al nostru, care era înnotător, Filip. Și ăla ne învăța procedeele și figurile astea la not. Și până la urmă, pe ăla l-a umplut bazinul și a trebuit a sări de la trambolina de 1 metru. După când mi-a venit rândul, nu există așa ceva să sar, pentru că eu l-am văzut bazinul ăla și gol. Deja v-am explicat că sar și pe urmă apa te aruncă. În sfârșit. Și Filip ăsta, colegul, a venit lângă mine și a zis că sar liniștit că eu sunt aici și te scot într-o clipă. Așa au și fost. Am sărit până la urmă, că știam că mă paște nota prostă, și Filip a sărit după mine și m-a pus pe spate. Pe spate știam să not. În schimb, celelalte procedee erau mai cu cântec. Mergeam 3 metri, 4 metri și pe urmă nu mai. Aveam o grupă de șoc. Era maestru Eustațiu Mărgărit, lector, a fost multiplu campion național de box pe vremuri, și ăsta a luat grupa asta de șoc, scafandri, că mai mult eram sub apă decât pe apă, și lucram pe lățimea bazinului. Era un bazin, un strand care avea bazinul începând de la mic spre mare, mare fiind adâncul mare. Și noi acolo, către mic, unde erau copiii. Și atunci, așa notam lățimea bazinului, nu știu cât era, nu era foarte mult, un picior pe jos și cum băteam apa. Până la urmă, probe de control, astea au mers, dar au trebuit și sărituri. Și era o trambulină din lemn, arhaică acolo. Și de acolo, cam la 3 metri, și de acolo trebuia a sări. Și atunci, aia n-am văzut. Nu există. Pe ăla nu l-am văzut eu, bazinul gol, dar zic că nu există. Și în bazin înotau să bălângăneau pe acolo 2 celebri sportivi români care erau colegi de grupă. Unul era Cornel Oțelea, care trăiește și astăzi în București și general, și celălalt era Hansi Moser, care nu mai știu de el, ăsta a plecat în străinătate, în Germania, era declarat cel mai mare jucător de handbal al tuturor timpurilor la vremea respectivă. Și ăstea tot mă îmboldeau, hai că noi suntem aici, te ajutăm. Până la urmă n-au avut încotro, că a venit Mărgărit și s-au început să dea boxing la burta mea, că hai, mișcă. Și până la urmă am sărit în picioare. Sigur că apa te primea și la un moment dat te disloca, te împingea în sus. Și atunci trebuiau ajutoarele. Dar nu a fost cazul, că m-am pus singur pe spate și am anotat până la mal. Băieții ăștia 2, ăștia erau acolo, că își dădeau probele de control, erau în cantonament cu echipa națională a României, se pregăteau pentru mondiale. Mergeau nu știu unde, în Cioslovația, parcă. Și au venit, erau scutiți de cursuri, dar ăștia știau să note, nu era problemă. Și au venit, pac, și și-au dat examen. Dar m-au ajutat, m-au pus pe cur, m-au pus în picioare și așa am scăpat cu înotul. Iar restul la sală le-am învățat din carte, din cursul de înot. Asta a fost celebră. Și atunci revin la întrebarea. Ai terminat facultatea? Așa. Și ai venit acasă. Și am venit acasă. Și am venit, 14 zile am semnat la școala specială și după aceea, între timp, m-am dus la Baia Mare să văd cu repartiția Cubei, că ăștia la liceu 1, Maniu, de acum, a zis că nu sunt posturi.
la postieraș, de la Baia Mare, inspectorul mă trimitea la Liceu 1, că acolo e catedra mea și... Na, până atunci am semnat acolo la școala specială. Am avut catedră și am stat acolo 9 ani. După aceea am venit la școala generală 2, fostul liceu, Vasile Lucaciu, unde am stat 24 de ani. Și un an, că m-am încertat cu conducerea, am plecat la școala numărul 3, de unde, în locul lui Marius Nicoliu, care a murit, și de acolo am intrat în pensie. Da, și mi-au făcut o festivitate plăcută la sfârșit, așa cum eram de 10 luni, 11 luni acolo numai. Dar bine că mă cunoșteam cu mulți dintre ei, dintre colegi. Și de atunci, din 1999, folosesc banii statului român. Era handbal în Carei, dar până atunci s-a jucat handbal în 11. Ăla se juca pe stadion, pe terenul de fotbal, cu poarta de fotbal, doar liniile erau altfel trasate. Pe urmă s-a trecut la handbal în 7, când deja eu am ajuns aici. În schimb, eu nu puteam să fac echipa liceului, pentru că aveam un coleg, unul Bucin, din Secuime, de la Gornești, și ăla se ocupa de handbal de o grămadă de ani. Eu nu puteam, proaspăt absolvent, să emit pretenții că să fac eu handbalul. Și m-am apucat de basket. Și dai, am făcut teren de basket în curtea liceului. Am câștigat niște meciuri, cupe. Am ajuns la competiții, Cupa României, am ajuns în etape superioare, în etapă din aceea când echipa de divizia A, Politehnica Cluj, s-a deplasat la Carei ca să joace cu pișășori și de liceeni. Da, din Carei. Fete la fel, am fost în turneu unde l-am dus pe cum îl cheamă pe medicul ăsta de la Debrecen. Pe Brugoș, l-am dus de ajutor la Arad. El era reprezentantul echipei. Da. Și mai sunt în Carei din ăștia care își aduc aminte de basketul ăsta. Dar am pornit cu 3 echipe. Băieți, fete și juniori sau pitici, cum le spuneam, că ăștia erau mici. Că, spre exemplu, tot Joionții era clasa a 5-a. Și alții, dar ți le-am spus pe ăsta că îl cunoșteai pe ăsta. Țin să spun că la școlile generale se făcea un handbal foarte serios. Și era campionat, încă și când am ajuns eu la școala generală, campionat serios de tot, între cele 3 echipe. Că nici cum nu puteam strânge a 4-a ca să fie mai cu pereche. Dar ăștia când veneau în clasa 9-a, veneau cu bazele puse. Că nu știau handbal, nu știu cât, dar erau cu bazele puse. Și eu mă ocupam de câte unul pe care îl descopeream, așa cum l-am prins pe Cizmul de la Ghenci. Ăla era stângaț, 1,85 m, stângați. Pe urmă l-am prins pe Armuș, pe ăla inginer, acum a plecat în Ungaria. Ăla era 1,98 m, avea o palmă așa cât o lopată. Da. Dar cu ăla n-am putut să fac handbalist din el, că s-a îmbolnăvit de 2 ori, a făcut gălbenare și i-am dat pace. Tatăl său era coleg, era mai bătrân ca mine, profesor de matematică. Da. Și atunci, cu echipa asta, până la urmă, ăla a plecat acasă, la Gornești, profesorul, și atunci am preluat eu. Dar ăștia toți au făcut basket. Și gang și tot, și Dumnezeu mai știe. Așa că transferul a fost ușor.
de la basket la handbal. Din contră, a fost și folositor, că, spre exemplu, aveam situații de joc când scorul era pe muchie și aveam un gol și mai aveam un minut de joc și atunci făceam apărare om la om pe tot terenul sau pe jumătate de teren și nu trebuia comentat prea mult, că de la basket aveau deprinderile ce se întâmplă în situația asta. Caz autentic la Odorheiu Secuiesc. Am făcut egal și asta era o echipă care în anul precedent s-a clasat pe locul 3 în serie după Steaua, Dinamo și încă una echipă de juniori care zbârneau de lot național toți. Da. Și am rezistat un an în divizia școlară. A venit anul următor. Deci 2 ani am jucat în divizia națională școlară. Dar n-am mai rezistat, că apăreau echipele bune care aveau condiții de pregătire. Eu n-aveam. Ce făceam eu de capul meu? N-aveam nimic la școală. Nici bani, nici... Bani așa, că aveam de deplasare. Dar fost, spre exemplu, că aveam deplasare la Târgu Mureș și m-am dus cu 18 lei. Din care 3 mâncări. La hândrălăi ăștia de clasa 9-11. Da. Pentru ca să joc în divizia școlară, am fost la o calificare. La Oradea, unde au fost 7 județe. Și am reușit, i-am ciocănit pe toți. Chiar povesteam zilele acestea că sala mare din Brașov, unde joacă echipa de divizia fete, se numește Popescu Colibaș. Și îi spuneam la bunica ta că eu l-am cunoscut pe omul ăsta. Ăsta era în cantonament cu fetele juniorele naționale la Oradea și a venit la mine și m-a felicitat după meci pentru jocul ce-au făcut băieții ăștia. Și până am știut că era un bătrânel simpatic, cu pipă în gură. Pe urmă mi-au spus colegii de la masa de arbitraj că aveam unul pe care îl cunoșteam din Oradea, că zice, cine-i Popescu Colibaș, profesorul. Și avea cărți de handbal scrise. Și acolo am bătut pe toți în finală cu Năsăudu, 26-24. Dar un joc deschis, foarte fain. Atunci cu seria asta de Dincă, Toutăci, Gheanghiușco, Noțferi, David Tibi, Podina Titel, Podina Ionică, la Bistrița, acolo m-a furat ca în codru, dar nu m-am lăsat și până la urmă am terminat egal, deși conduceam cu 3-4 goluri. Au fost și întâmplări din astea. Sau la Cluj am fost de un Paști și eram cazați aproape de turnul parașutiștilor, acolo spre Belvedere. Ne-am dus la înviere la catedrală și mi-am dus 3 bodyguards cu mine. Și am fost acolo la înviere, plăcut, am venit înapoi, am urcat dealul ăla. Pe urmă am arbitrat. După ce mi-a retrogradat echipa, pe urmă am arbitrat în divizia școlară, nu știu câte meciuri, dar destule. Și chiar ziceam mai nu de mult, cum că eu am prins zilele astea festive de Pascale, sărbători de Pascale, că le prindeam în deplasare, ori aici, ori colea. Și mă puneau băieții la încercare. Român, că mă duc de pastile românilor la arbitrat. Mergeam, că... Na, era un lucru bun. Ai orice dubiu mic că
poate mai bine ar fi fost să te faci actor Nu. sau te bucuri că ai rămas Nu, cu- nu. Pentru că mi-a plăcut și asta și chiar dacă au fost chinurile astea de avere prostă, prost gestionată, vorbesc și la școli, că erau sărace și nu-i interesa sportul. Nu-i interesa. Ca dovadă, așa mai găseam pe câte unul care punea un număr și dar când am făcut terenul de basket acolo, de-am dărâmat o seră la Maniu, acolo era o seră. Na, pe urmă n-am putut să-l asfaltez, n-aveam bani. Dincolo terenul de handbal, la fel. Acolo aduceam zgură de aici, de acolo, de la gară și n-aveam unde să ne spălăm. În orice caz, nu s-o... Și degeaba veneam acasă și le povesteam, că n-aveam cui. Că uite la Boia Târgu Mureș ce am găsit. Teren asfaltat așa pe dincolo cu sală, aici iarna, frate, în 20 decembrie încheia povestea. Aveam o sală acolo, dincolo de Calozanții, acolo unde e blocul lui Camil. Era 21 pe 12, 14, cam așa. Acolo era un praf, că nu se putea sta acolo înăuntru. Da, și lucram acolo. Dar alte școli erau cu condiții. Atunci nici... Bine, eu mă descurcam cu elevii, puneam la punct fără probleme și le plăcea. Pentru că până atunci nu s-a făcut. Exact ca și acum, cum era Borbia și până în clasa 8-a, ce ați făcut? Am șezut și am... Deci, nu nominalizez, dar îi lăsau. Ia, mingea, du-te afară. Fetele stăteau și citeau și croșetau. Și asta și acum așa se întâmplă. Ceea ce eu n-am făcut. Dădeam și eu mingea, fără doar și poate. Da, prima parte, jumătatea lecției, asta și asta și asta. Dacă merge treaba, facem și un fotbal sau ceva. Mie mi-a plăcut și am mai făcut câteva inovații, am introdus lecții de izometrie sau în lecție am introdus izometria. Încă atunci când am fost la liceu am făcut activitate științifică, lucrare pe aici și pe undeva, cu care am fost la colocviul național la Universitatea București, împreună cu, acum a murit, săptămâna trecută l-am mormântat pe Honvoșăci, profesor de biologie, o conlucrare între catedra de biologie de la liceu și catedra de educație fizică, începuturile sportului aici în Carei, în afară de fotbal, că era o molimă, o boală de 10 și 10 de ani. Copilul mic, când aproape după ce a ieșit de masă, deja dă cu piciorul în minge. Dar vorbesc de celelalte sporturi. Și am început cu basketul. Basket era un teren de basket în parc, pe lângă gard. Primul teren de tenis s-a făcut pe urmă acolo. Era cu zgură neagră, acolo venea. Fetele se dezbrăcau în tufișuri, nu tu vestiar, nu tu nimic. Aveam o minge idiotă și acolo bătea mingea. Clasa 11-a, veneam acasă în vacanță, apoi ca student. Am avut profesori de la facultate care au văzut condițiile în care jucam. Au ieșit de la cinematograf, 2 soți și soție. M-am știut cine sunt. Și au venit să uita la noi și au zis că ei pot să vină să joace cu noi. Mâine venim, da. Și așa am aflat că era doamna și domnul Predescu. Doamna Predescu era om de bază națională a României,
de basket, iar domnul Predescu era profesor la Institutul de Educație Fizică și antrenor federal. Aveau ceva neamuri în Carei. Da, și ca să spun că am ajuns la facultate, am intrat, doamna Predescu m-a recunoscut acolo. A venit la grupa noastră la o oră, că noi făceam cu Mișu Nede, care era selecționat în echipa Europei. El lipsea, era la un meci nu știu pe unde și a venit doamna Predescu. Când m-a văzut în formație, imediat. La fel și când am fost la reciclare și dădeam examen. Dumneata ești de la Carei? Da, da, doamnă, eram cu notițe. Na. Deci am avut așa plăceri. Zic că acolo până la urmă am făcut teren de basket la liceu și nu mai mergeam acolo în parc. În schimb s-a făcut terenul de handbal în parc, unde e astăzi zona aceea verde, și erau competițiile acolo, am organizat și meciuri așa de plăcere și cu Old Boys și uite, ăștia au venit din Cehoslovacia și mi-au dus printre altele Fanion și... Da. Erau două echipe în oraș care se mâncau una pe alta, Victoria și Liceu. Altceva ce să-ți mai spun, că frecușuri, dumineți pierdute, nervi. Mai aveam așa amintiri, am fost la Sebeș. La Sebeș am avut etapă și era ziua recoltei, frate. Și l-am dus de conducător de echipă, am dus pe tatăl unui jucător, pe Horea Crișan. Pruncul era Radu. A murit mai anul trecut, ofițer de ăsta de pompieri. Radu. Foarte de treabă un copil. Și ăsta era tatăl și era o mătăhală de om. Umblam prin piață, era foarte aproape terenul, umblam prin piață, frate, și ne-am dus să bem o țuică și o grămadă de oameni, frate, cum progresam așa, îl salutau și l-au încurcat. Că pe urmă cu vai am aflat. Și așa am obținut și o pâine neagră. Să avem pe drum, am cumpărat o rudă de salam, nu aveam bani pentru restaurant. Dar am întrebat într-un loc unde, că de ce? Că este un agent, un inspector de ăsta financiar, care seamănă leit cu el. Noi n-am comentat nici pro, nici contra treburile astea, că zic, așa ne-ori fute, măi, Horea, mă, uzurpare de nume. Da. Și la pâine era o coadă infernală. Și când am intrat în magazin, l-am împins înainte pe el. Gestionarul imediat, nu, dar îs aici cu un grup, ce știu, 15. Îmi trebuie o pâine sau două. Uite, una vă pot da, dar lumea codă. Da. Așa niște... Marius, că ce să te mai lămuresc? Păi, bunicu, știi cât a ținut până acum? Cât? 50 de minute. Da? Ai și ceas acolo? Ai 52 la minut. Aha. Da. No, păi eu zic că a fost fain. Sigur. O trecut. Da.